5 motive esențiale ca să scrii visul pe bucată de hârtie. 1. Este dovedit științific. Prin simplul fapt că scrii scopul pe foaie de hârtie, șansele de reușită cresc de 10 ori. 2. Chiar ai ceva tangibil pe care să pui mâna. Bucata de hârtie. Deci visul nu mai este doar o palavră. 3. Afli pentru prima dată care este vocația ta reală. Nu porcării pe care ți le-a băgat pe gât neamurile. Practic afli de ce muncești ceea ce muncești. Afli pentru ce muncești. Afli pentru prima dată care este de ceul tău. 4. Dorința fragilă care atârnă de un fir de ață este total diferită de acel obiectiv clar, concret și solid. Pentru că ce este visul de fapt? Visul este un lanț de obiective. 5. Nu poți să progresezi sub nicio formă dacă nu-ți măsori progresul. Trebuie să-ți cuantifici evoluția, să o măsori. De aceea consider caietul visurilor sau caietul de strategii ca fiind cele mai bune unelte de dezvoltare personală la ora actuală. De ce? Pentru că îți aduc claritate, te educă, te motivează, te duc către acțiune într-un mod inteligent și calculat.